Bună, eu sunt Anto și înainte de a începe acest videoclip vreau să vă spun că dacă o să vă dea această persoană să acceptați, pentru că voi face un videoclip în care vreau să vă dau cadouri și trebuie să vă lăsați codurile în comentarii, doar cei care sunt abonați la canalul meu. Vă lăsați codurile în comentarii, iar eu voi alege o sumă și o să vă întreb în privat ce vreți să vă cumpăr de acea sumă. Dacă voi arăta așa pe acel cont, să acceptați cererea, pentru că o să știți că sunt eu, deci da. Așa că haideți să vedeți clipul care va urma acum. Bună tuturor, eu sunt Anto și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum ați văzut și din titlu, astăzi m-am gândit să fac un prank, adică o farsă, unei prieteni și să-i spun că mai vreau să fim prieteni și că o să mă las de Ava și de YouTube, pentru că m-am săturat, că nimeni nu mă bagă în seamă și toate astea și vreau să-i văd reacția. Am și invitat acum, o să vă arăt. Așa că haideți să începem. O cheamă Red Bull și hai să-i scriem în privat că nu pot să apăs pe ea. Gata. Îi scriu așa, hei... am vrut să pun puncte. Și că acum așteptăm să ne răspundă și să vedem ce o să zică. Sunt foarte curioasă. Am zis să mai fac și câte un prank, pentru că nu prea am postat prank-uri pe acest canal, nu am făcut niciun prank și am zis că de ce să nu fac astăzi un prank. Am scris hei și spun ce faci. Și după când zice bine, o să spun că trebuie să-ți spun ceva și deci nu mai pun, sunt super curioasă cum o să reacționeze. Și pe că acum îmi scrie bine tu? Bine. Trebuie să îți zic ceva. Oh my god. Și apropo, Garfile, dacă așa o cheamă, am uitat să zic salut YouTube. Bun, deci v-a salutat. Mă cam ține suspans pentru că nu mai îmi răspunde. Oh, ok, scrie. Da. Nu mai vreau să fim împreună, Doamne, prietene, și o să mă las de Ava și de YouTube. Vai, deci efectiv nu vreau să fac asta, dar nu știu, am zis să fac un prank. Ce? Pentru că m-am săturat, nimeni nu mă bagă în seamă și... na. De ce nu... Și pun bada și o să pun emoji-ul acesta. O ieșit. Deci cred că are probleme cu netul sau ceva de genul, pentru că am mai pățit odată. Netul, v-am zis că netul. Că nu te lași. Ba da, nu mai are rost. Și eu nu am niciun rost în viața... Pun în viața asta să pară așa că... Deci eu sunt super curioasă ce o să mai zic. Doamne, ești nebună? Nu. O să mă las. Nu mai are rost să fim prietene. Și punem puncte. Nu te lași. Doamne, de ce mi-e așa ciudat? Pentru că nu vreau să-i fac prank, dar... nu te lași, te rog. Vai, nu, please. Doamne, cât de drăguță. Doamne. Să-i spun, a fost un prank. O să apari pe YouTube și să știi că nu o să mă las și o să fim prietene în continuare. Spun ups. Deci, vai, Doamne, nu știu ce o să zică. Lol, m-am speriat. Salută YouTube-ul. De sărăcuța de ea s-a speriat. Bună! Doamne! Deja ce rog cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Nu uitați să-mi dați un follow pe Instagram, acolo putem vorbi. Nu uitați să-mi dați dacă vreți să fim prieteni și o inimă la profil să strângem 500. Eu vă pupicesc, ne revedem data viitoare cu un nou clip. Pa!